Salutare! Am realizat un scurt video despre cum poți ecrana camera ta video sau laptopul astfel încât să minimizezi efectele acelui zgomot de tip static care îți afectează înregistrările. Cea mai bună metodă prin care poți verifica dacă microfonul tău sau camera ta video este influențată de sursa de alimentare este să folosești un mic fir. Eu am să folosesc acest fir ce are conectat la capete 2 crocodili. Conectezi la învelișul exterior al conectorului USB și din nou la o împământare. Și vezi diferențele. Prezența acestui zgomot poate varia de la oraș la oraș. Vă recomand să testați prima dată cu un astfel de fir, să vedeți ce rezultate obțineți. Camera mea video Sony HDR PJ530 folosește această sursă în comutație pentru alimentare. După cum puteți vedea, folosește un conector USB și 2 conectori pentru alimentare. Nicăieri un conector pentru împământare. Am creat un mic fir cu care să mă pot conecta la exteriorul învelișului conectorului USB și cu care mă pot conecta la sursa de alimentare. Acesta poate fi conectat la o priză normală de 240 de volți în Europa. Desigur, standardele se schimbă de la un continent sau de la o țară la alta și cei doi conectori se conectează la împământare. Cam atât pentru astăzi. Vedeți ce rezultate obține și lăsați-mi opiniile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă v-a plăcut acest video, apăsați butonul de like, share și desigur, dacă vreți să fiți la curent cu toate videourile pe care le postez, subscribe. Pe data viitoare!